Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre protecția plantelor împotriva razelor solare, adică vom vorbi despre cum putem folosi plasă de umbrire la noi în grădină, în așa fel încât plantele noastre să se simtă confortabil în această perioadă a anului, când temperaturile sunt în jur de plus 40 de grade. Rămâneți cu mine în următoarele minute și veți afla ce înseamnă gradul de umbrire, ce culoare să alegem atunci când alegem plasă de umbrire pentru grădinile noastre, cum putem să o întindem și care sunt acele plante care au cea mai mare nevoie de o astfel de protecție. Între timp, puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant, iar noi începem. Ce este plasă de umbrire? Iată, aceasta este plasă de umbrire. Probabil și dumneavoastră ați văzut o astfel de plasă la vecini, la magazine de specialitate, și v-ați întrebat cum puteți să o folosiți și dumneavoastră, dar poate că ați avut dubii. De fapt, am vorbit de foarte multe ori despre plasă de umbrire, însă ultima dată când am vorbit despre aceasta, dacă mai țineți minte, acum câteva zile am vorbit despre arsuri solare și carență de calciu la roșii, ardei și vinete, am specificat de multe ori că plasă de umbrire ne poate ajuta să scăpăm de astfel de probleme. Și de atunci am primit multe întrebări legate de acest subiect. Așadar, începem. Plasă de umbrire. În această perioadă, când este foarte cald, noi, oamenii, ne simțim puțin amețiți de această căldură. Noi încercăm să ne tragem la umbră, încercăm să nu ieșim afară la acele ore când este foarte cald, da? În jur de ora 12, ora 2, ora 3 după amiază. Încercăm să ne hidratăm cât mai mult și să consumăm alimente cât mai ușoare, pentru că toate aceste lucruri ne pot ajuta să rezistăm cât mai bine în această perioadă. Și dacă suntem nevoiți să ieșim afară atunci când este foarte cald, încercăm să ne acoperim capul cu o pălărie, cu o șapcă sau cu ce avem noi. Și așa ne putem proteja împotriva căldurii. Dacă aveți animale acasă, probabil că ați observat că câinii, pisicile în această perioadă de asemenea se ascund la umbră, beau foarte multă apă și aproape că nu mănâncă. Mănâncă, dar foarte puțin, pentru că de asemenea și animalele suportă greu căldura. Dar acum haideți să ne gândim la plantele noastre. Ele nu au unde să se ascundă în această perioadă. Ele stau toată ziua în grădină și atunci când soarele este foarte puternic, ele nu se pot ascunde la umbră. Ele nu se pot hidrata singure și nu se pot proteja singure împotriva soarelui. Atunci, noi grădinarii trebuie să ne gândim la ele. Într-adevăr, plantele au și ele un mecanism de protecție împotriva soarelui puternic. Atunci când este foarte cald, plantele se încălzesc și atunci frunzele se protejează împotriva supraîncălzirii, adică procesul de transpirație este mai intens. Și atunci când apa se evaporă de pe suprafața frunzelor, frunzele se mai răcesc. Însă atunci când afară este de la plus 35 de grade în sus, mai ales cum este acum în această perioadă, la noi sunt plus 40 de grade, plantele nu fac față, acest mecanism de protecție nu mai face față și, ca rezultat, frunzele se supraîncălzesc. Probabil că și dumneavoastră ați observat că, mai ales la castraveți, frunzele se lasă în jos în timpul zilei și își revin abia seara, când soarele nu mai este atât de puternic. Și pe urmă, a doua zi, când iarăși soarele este foarte puternic, frunzele se lasă și atârnă ca niște cârpe. Și pe urmă, castraveții își revin din nou. Asta înseamnă că castraveții suferă din cauza soarelui. De arsuri solare nu mai vorbim. La roșii, ardei și vinete am observat că apar aceste arsuri solare care apar atunci când fructul nu este protejat de frunză. Chiar dacă nu defoliem roșiile noastre, sunt anumite fructe care nu sunt acoperite cu frunze și acele fructe care sunt expuse la lumina solară, ele
primesc aceste arsuri. Și pe urmă am văzut că acolo unde au apărut acele arsuri solare, pata începe să putrezească și, așa cum am spus și data trecută, trebuie să eliminăm cât mai urgent aceste fructe, pentru că acele pete pot fi ca niște porți deschise pentru intrarea patogenilor. Ce face varză în această perioadă? Varză nu mai leagă căpățână atunci când temperaturile sunt de la plus 30-32 de grade în sus. Ce fac cartofii? Nici cartofii nu mai formează bulbi atunci când solul este foarte cald, de la plus 30 de grade în sus. Iată cum suferă plantele noastre atunci când este foarte cald și intensitatea luminii este foarte puternică. De aceea, noi putem să folosim plasă de umbrire. De foarte multe ori am fost întrebată ce este gradul de umbrire și cum alegem corect plasă în funcție de acest grad de umbrire. Plasă de umbrire poate avea de la 35% până la 100%, dar acea plasă de umbrire 100% nu este pentru grădini, ea este pentru construcții, pentru garduri și pentru alte întrebuințări. La noi în grădină se poate folosi plasă de umbrire de la 35 până la 55%. Se spune că castraveților le-ar trebui o plasă de un grad de 35%. Roșiilor le-ar trebui o plasă cu un grad de 55%. Însă acești indicatori sunt importanți acolo unde sunt sere și solarii profesionale și acolo se ocupă specialiștii de toate aceste plante. La noi în grădini nu este foarte important să folosim plasă cu grad diferit de umbrire pentru fiecare plantă în parte. Este de ajuns să folosim plasă cu grad de umbrire de la 35 până la 40% și este de ajuns. Ce plasă avem noi? Noi avem plasă cu un grad de umbrire 35 și 40%, pentru că această plasă a fost cumpărată din locuri diferite și așa am găsit. Plasa noastră are deja 5 ani. Asta înseamnă că chiar dacă iese scump să o cumpărăm odată ca să ne acoperim toată grădina, ea ține mulți ani, ea nu se distruge la soare, nu se arde la soare, materialul este foarte bun și acesta este sintetic cu siguranță și ține mulți ani. Odată am dat bani, da? Odată am plătit bani pentru această plasă și pe urmă o folosim mulți ani la rând și nu mai trebuie să dăm bani în fiecare an pe această plasă. De multe ori am fost întrebată dacă nu am plasă de umbrire, oare aș putea să folosesc o perdea veche? Puteți să folosiți și o perdea veche cu acest scop, însă depinde și de material din care este făcută această perdea. Sunt anumite perdele care atunci când plouă se udă foarte tare, se lasă în jos sau pe urmă de la soare se pot rupe, dacă bate vântul de asemenea se pot rupe, mai ales dacă perdeaua este foarte veche și în așa fel puteți să faceți mai mult rău decât bine. De aceea, dacă vreți să folosiți o perdea veche, puteți să o faceți, dacă nu, mai bine cumpărați o plasă de umbrire și pe urmă o aveți mulți ani. Atunci când plouă, plasa de umbrire într-adevăr se mai lasă puțin în jos. Cu siguranță ea este mai grea atunci când se udă de la ploaie. Însă ea se usucă foarte repede și revine la acea poziție inițială și nu este nicio problemă. Ea revine foarte repede în această poziție. De asemenea, am fost întrebată de când putem să întindem plasa de umbrire. Care este acea perioadă a anului când deja putem să o întindem? Ce am observat? Sunt unii grădinari care întind plasa de umbrire prea devreme, adică au transplantat răsadurile în grădină și a doua zi deja au întins plasa de umbrire. Eu consider că această procedură efectuată în perioada transplantării răsadurilor, adică presupun că acest lucru se întâmplă în luna mai, este prea devreme să efectuăm această procedură și vă spun de ce. În luna mai vremea este încă instabilă. Sunt ploi,
soarele poate nu este atât de puternic, poate fi destul de rece. De exemplu, și la noi anul acesta, în luna mai, nu a fost cald, nici măcar în luna iunie nu a fost cald. De aceea, noi, an de an, întindem plasă de umbrire în luna iulie, pentru că tocmai din luna iulie încep să vină acele călduri mari și din luna iulie se cere plasă de umbrire. Dar, ca să știm, să nu ne orientăm după lună, după o anumită zi, trebuie să știm așa. Atunci când afară se încălzește de la 30 de grade în sus, deja vedeți că temperaturile s-au stabilit și sunt de la 30 de grade în sus, deja încep să urce, atunci să știți că a venit momentul să întindeți plasă de umbrire, pentru că pe urmă va fi tot mai cald și ca să nu vă prindă momentul când a fost foarte cald și nu ați reușit să întindeți plasa și iată, ați observat la roșii, la ardei sau la vinete arsuri solare. Chiar astăzi am văzut pe un grup de grădinari, cineva s-a plâns de aceste arsuri, neștiind ce sunt acestea și a spus că a stropit cu piatră vânătă, a mai stropit cu produse diverse împotriva bolilor, însă această problemă nu trece. Problema a fost soarele, pentru că acel grădinar nu a întins plasă de umbrire, roșiile au fost arse la soare și degeaba stropim cu tot felul de soluții care sunt destinate protecției împotriva bolilor dacă nu am întins o plasă de umbrire, pentru că arsurile vor apărea din nou pe alte roșii. Am mai fost întrebată odată de ce după ce s-a întins plasă de umbrire, arsurile apărute înainte nu au trecut. Arsurile solare, odată ce au apărut pe roșii, pe ardei sau pe vinete sau pe pepeni verzi, așa cum am vorbit și data trecută, ele nu mai trec. Ele, din păcate, rămân acolo, pentru că acele pete albe care apar inițial, ele pe urmă se adâncesc și necrozează, adică țesuturile afectate mor. Și tocmai de aceea, din păcate, acele pete apărute nu mai pot să treacă. Atunci când întindem plasă de umbrire, noi protejăm fructele neatinse de arsuri solare împotriva acestora. De aceea, nu așteptați ca acestea să treacă, pentru că, din păcate, acest lucru este imposibil. O altă întrebare pe care am primit în legătură cu plasă de umbrire a fost când strângem plasă de umbrire. Adică, deja, de exemplu, sezonul de grădinărit se apropie de final. Când știm noi că a venit momentul deja să o strângem? De regulă, atunci când temperaturile deja sunt în scădere, noaptea deja este mai rece, ziua este mai rece, soarele nu mai este atât de puternic și rămân, de exemplu, ultimele roșii, da? Mai avem ultimele roșii care urmează să se coacă. Și trebuie să ne orientăm după aceste temperaturi, când temperaturile sunt sub 30 de grade, când deja ajung la 25 de grade, 26 de grade, să știți că trebuie să dați jos această plasă. Și atunci roșiile rămase se vor coace mai repede. Însă am o experiență de acum 2 ani. Am dat plasă de umbrire în mijlocul lunii septembrie, atunci când s-a răcit foarte brusc, au ținut temperaturile mai scăzute, o perioadă mai lungă, am dat jos plasă de umbrire și pe urmă au venit din nou niște călduri peste 30 de grade și am avut iarăși neplăcerea să observ că pe roșii au apărut arsuri solare. Iată, și așa se poate întâmpla, dar, în general, atunci când observați că temperaturile deja scad sub plus 28 de grade, puteți să dați jos plasă de umbrire ca roșiile care au rămas să se coacă mai repede, pentru că să nu uităm că toamna, intensitatea luminii și soarele nu mai este atât de puternic, intensitatea luminii nu mai este atât de puternică și de aceea, în acea perioadă, roșiile vor avea nevoie de mai multă lumină ca să se coacă mai repede, pentru că nu știm niciodată cât de repede se va termina toamna. De asemenea, am fost întrebată dacă, de exemplu, cum putem să întindem plasă de umbrire, cum o agățăm, de ce o agățăm. Acest lucru, așa cum am mai spus și data trecută, este individual. Noi am prins plasă de umbrire de acel gard de beton care este în spatele meu, am
legat vârfurile, adică colțurile plasei, le-am legat, le-am făcut noduri și am legat cu o ață specială pentru legat baloți, că este foarte puternică. Soțul meu a făcut niște cârlige și aceste cârlige le-am agățat de gard. Și așa plasa se ține foarte bine. Și în partea aceasta, în fața mea, plasa de umbrire este agățată de construcții. Ea este foarte bine fixată și acest lucru este foarte important. Plasa trebuie să fie foarte bine fixată, în așa fel încât, chiar dacă bate vântul, ea să nu zboare, ea să nu se desprindă, să nu cadă și mai ales atunci când plouă, când bate vântul, să nu mergeți pe urmă la vecin ca să o strângeți. Mai mult de atât, plasa de umbrire nu doar protejează plantele noastre împotriva soarelui, dar și împotriva grindinii. Dacă, de exemplu, vine grindina, iată, dacă aveți plasă de umbrire, puteți să considerați că plantele dumneavoastră sunt protejate. Foarte mulți grădinari s-au bucurat atunci când, din păcate, a venit grindina, dar ei au avut plasă de umbrire întinsă pe toată grădina și această plasă le-a protejat plantele. Așadar, concluzia. Ce face o plasă de umbrire? Plasa de umbrire protejează plantele noastre împotriva arsurilor solare, împotriva temperaturilor excesive, împotriva deshidratării și le creează un confort termic. Pentru că, datorită acestei plase, plantele se vor simți mult mai confortabil. Este ca o pălărie pe care o folosim noi oamenii, numai că putem să considerăm că le-am dat plantelor noastre câte o pălărie, ca ele să fie protejate atunci când este nevoie. De asemenea, plasa de umbrire protejează grădinile noastre împotriva grindinii și, ca rezultat, plantele nu sunt afectate de acest fenomen neplăcut. Așadar, dragi prieteni, am aflat acum toate detaliile. Cum putem să folosim plasa de umbrire, ce grad de umbrire să alegem și care sunt acele plante care au nevoie de protecție. Ca și concluzie, toate plantele au nevoie de această protecție. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările dumneavoastră. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și propuneri pentru următoarele episoade. Nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant și abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!